Salutare tuturor, eu sunt Robert și mi-am găsit pe acest canal de YouTube. Astăzi mă face vânătoarea de obiecte, așa că haideți să trecem la videoclip. Înainte nu uitați să dați un like, un subscribe și să lăsați un comentariu. Hai să trecem la video. Ok, sunt aici cu Maria's Vlogs, cu Alin și cu Cristiana. Eu voi fi în echipă cu micuța Cristiana, iar Maria va fi cu Alin. Așa că haideți să începem. Hai să începem. Hai să trimitem obiectele. Ok, deci hai, am început acum, eu sunt în spate acolo, am început și să filmeze și acum ne trimitem 5 obiecte de găsit pe acest câmp. Bine, sunt și case în construcție, dar mai mult e câmp pe aici. Hai să trimitem obiectele. Eu cu Chris am început acum, mai avem timp 25 de minute imediat să luăm o pungă. Că după cum puteți vedea avem niște obiecte foarte nasoale de luat. Și nu le-am dat lor ceva greu, dar asta e. Haideți să vedem să luăm o pungă neapărat. Ok, am luat un sac și o pungă și să începem să găsim obiectele. Deci trebuie să luăm niște nămol. Hai, Crisu, să luăm niște nămol, vină încoa. Adică pământ ăsta moale, vină încoa. Hai să vedem unde e mai moale. Uite de aici. Să nu te împiedici. Ok. Ok, dă să iau o de-asta de nămol. Și că trebuie să iau un pumn. Eu și-o mai mult, că nu strică. E udăcios așa, uitați-vă. Ok. Și să-l bag în sac, dar trebuie întâi să-l strâng foarte bine. Hai repede așa. Hai, mergem mai departe. Tu, uite, am găsit acolo niște Adidas. Hai repede să-i luăm. Dar nu fugi că vine câinele. Ok, hai să luăm de Adidas. O să ducem înapoi pentru că probabil sta cuiva. Hai să bagi acolo în sacoșe. Uite așa. Și pe celălalt. Doamne, să zic că lumea că le furăm Adidas și pe câmp, dar n-ați pe câmp. Haide să mergem mai departe. Acum avem de luat o piatră mare. Hai să mergem pe drum în partea aia să găsim, cred. Pe acolo am văzut. Sau, nu ești pe aici. Haide, Crisu, haide. Aici avem și Cuțu și altă echipă e în capul celălalt și se uită un câine la ei. Haide, haide. Ok, trebuie să mergem în partea asta. Să luăm o piatră mare. Hai să luăm una prea mare, că face aia se rupe ăsta. Să iau eu, că pentru Crisu e mai greu. O să o luăm pe... Asta cred că e destul de mare. Las că iau pe asta, că după aceea zis că n-am vrut să o luăm noi. Dacă se rupe sacul, vai de capul nostru. Hai să mergem mai departe. Acum avem de luat să luăm 10 sau 15 plante. Bine, hai să luăm de aici una. Nu, Cristu, lasă că uite așa. Uite așa, da? Una. Da. Bine, e cam 15 de astea, sunt cam multe, dar în fine. Hai să mai căutăm și pe aici, uite, tot felul de plante. Ia, Cristu, uite aici. Plante trebuie să luăm. Ăsta, uite de asta de acolo. Încă un fel. Nu contează cât de mult. Ia, rupe tot aia. Nu pot. Las că iau și pe. Nu, uite așa. Gata, am luat și a doua plantă. Hai. Ne mai trebuie încă 8, că nu o să luăm de toate. Cum să te uite, sunt și de astea așa mici. După cum puteți vedea, luăm și o de asta așa mică. Am luat 3 până acum. Stai că să-mi cadă pe jos. 3. Hai să vedem ce mai avem pe aici. 4. Am găsit și aici o plantă galbenă. 5. 6. 6. Ăsta e ciulin, nu. 7. Ia o pasta, Crisu, uite, asta mare. Hai, rupe-o, că nu face nimic. Nu, lasă, uite că luăm așa. Am luat, asta este a 6. Mai avem încă 4. Hai să vedem ce mai găsim. Uite pe aici, mov. Ia uite. Cristu, ia tu pe asta, uite. Rupe de aici. Wow! Câte am luat. Mai avem încă 3. Ok, hai să mai vedem o altă plantă. Salut! Ce faceți? Salutare! Aoleu!
două. Hai repede. Hai repede. Uite, Cristu, am găsit asta. Tu ia acolo de acolo. 9. Și 10 la Cristu. Bagă repede în sac. Haide. Să luăm. Haide, bă, brazi. Haide. După braț! Nu mai zi. Haide. Ok, stai să luăm 2 brazi. Hai să luăm repede unul. Iau așa un moț. Eu i-am găsit, dar sunt foarte grei. 1 și ăsta. Te apă rău. Nu pune mâna. Hai, ține repede. Nu, ține foarte ca. O să nu te înțepi. Haide. Dacă stai din greșeală în părul tău și stai în părul tău. Hai, lasă repede. Hai. Gata, am terminat. Ne revedem acum. Acum a început și el video, deja, da. Deci, Hai să vedem ce am prins noi și ce au prins ei. Cu cine începem? Începeți cu noi, vă rog. ok, da, prin mol. Au, stai că mă înțep aici am ținut. Am luat tot punctul. Da, e bine. Ok, un punct. Acum al doilea obiect. Adidas sau papuci. 2 Adidas și 2 papuci. Ducem înapoi, că am luat de pe câmp. Nu știu, cred că s-a luat. Da. Ok, da. Acum, piatră mare. Măi, deci... Ultima asta chiar am luat o piatră mare. O piatră gigantică. Da, pe bune, chiar e bună. Acum, Și 2 brazi. nu-s brazi. Nu-i scot pentru că înțeapă foarte, dă foarte ca asta. E Astea nu-s brazi, așa am crezut noi. Eu sunt ciulin care înțeapă foarte Dar tare. nu puteam să ia gen cum sunt. Foarte, Așa pari, foarte mari. așa par brazi. Acum, multe plante, 10-15 de preferat, nu toate la fel. Una, așa am una, stai, una, 2 s-a rupt, 9, 3 s-a rupt și asta, 3, 4, 4, 5, Da, 6, da. hai că asta a fost ușoară. 7, era mai mare, dar s-a rupt asta, sunt niște plante de acolo, 7, Ok, da. 7, 8 mușețel, 8. Pe videoul lui o să vedeți din perspectiva lui și din în video. nu știu dacă e plantă, stai puțin, să văd dacă mai Nu e sunt. plantă. Aia e doar așa, cred că parcă și asta era 9, unde a zice? Și încă una, și încă una, hai. Stai, că aici pe film, cred, sper. Ha? Și asta. Nu ce te plantă. cred, sunt 10, diferite. 10. Ok, perfect, ei au luat tot, acum noi 2. Ok. Hai să vedem dacă au luat tot. Avem așa, o doză de bere goală. Uite-te Wow, ok. O plantă de mușețel. aici. Au nimerit-o, bravo. O folie transparentă. Gări, adică Wow, ok. O piatră crem. Am arătat-o. o piatră crem. Da, e acceptabilă și o mine de handbal uzată. Foarte mă, dar este Wow, nu pot să cred. Am luat toate obiectele, deci e... Da, am ajuns cu Este la fel. Bravo! Ok, deci asta a fost videoclipul de astăzi. Se pare că eu câștig că au ajuns cu câteva secunde înaintea noastră. O să pun exact în descriere canalul ei de YouTube. Aceasta a fost Chris, Maria, Alin și eu. Ne revedem data viitoare. Pa! Ei, tocmai un cuțu drăguț acolo și lor le e frică de el. Dar nu cred că face nimic. Ia tu camera. Așa. Aoleu. Lasă-l acolo, Crisu. Oh. Uite. Lasă-l aici, Crisu. Lasă-l acolo. Să vedem punctele. Ai pus pe ăla! Stai, nu, încă o dată, stai că nu s-a văzut bine. 3, 2, 1 și... Stai! Nu asta, aia înțeapă, nu asta, uite asta așa. Bine, eu. Toată, uite aia de aici. Stai, asta, uite așa. Hey boy, gonna lock my hips, and watch me bite my lips, bite my lips, bite my lips. Ain't nothing but like